Îndoim colțul din dreapta sus pe diagonală. Netezim de fiecare dată pentru a fi sigur că îndoietura rămâne. Îndoim următorul strat, dar de data aceasta îl introducem de desubt. Procedăm la fel și cu următorul. Acum atenție! Întoarcem șervețelul netezim, îndoim ambele laturi și obținem astfel un buzunar șervețel pentru furculiță, cuțit și lingură.